Ne aflăm în mijlocul munților și acum... și acum facem puțină gălăgie. Urmează telecabina. Am pornit, doamnelor și domnilor. Decolăm. Cățelul se vede din ce în ce mai... Deci a fost o viață frumoasă. Acum urmează să se întâmple ea. Brazi. Ceva aici pe unde ți era ție frică așa arătă niște. Mamă, le-ai dat Wow, incredible. Uite ce frumos de acolo și... Uite căsuța de bază. Ne luăm altitudine. În cazul în care vi se înfundă urechile, folosiți guma de mestecat. Sau ce aveți la îndemână. Deci cum ni s-au înfundat urechile? Vrei? Data viitoare să fie cu cicul ăla. Sper geamul. La struna. Puteți să urcați pe îngepi mari de el, nu calcă. Muntele din ce în ce mai măiastru. Wow! Wow! WAW! Și acum urmează cel mai impresionant peisaj. Ceva ce ne... Deci cu un geolog să fim aici în aceste... Ăsta este un izvor, adică nivelul piezometric când ești scarța pe grafică. Vala spumoasă se mai numește. Și jos este un refugiu salvamont, după cum puteți vedea acolo, mica căsuță. Ia. Ok, perfect, ia. Suntem rocă din... rocă din piatră. Deci, asta vedem noi de sus. Noi când suntem jos acolo și vedem muntele Mititel, asta se vede extraordinar. Deci acum vedem cu ochii apropiați. Vedem cu ochii apropiați. Vedem bine. Wow. Mamă, și cum se vede acum. Intrăm în nori. Wow. Uite nori. Wow. Deci dacă nici așa ceva... Sunt roci din Paleozoic. Ce știi? Acum... Da, mă, Paleozoic de pe scara Ia, acum! Deci vârful este afundat în nori. Noi practic suntem în ceață. Ceața se mai numește, nu asta, dar ceața obișnuită se mai numește pâclă. Așa, deci acum peisajul ne este... Intrăm în neant. De acum intrăm în necunoscut. Wow! Telecabina, ia uite-o! Și acum dacă e să cădem, Doamne ferește! Aia trebuia să urce! Deci, telecabina, deci acum nu mai vezi nimic cu ochii. Deci, când te uiți la cer, și nu vezi așa, tu ești acum în cer. Deci acum suntem în cer, suntem în rai. Suntem în rai, doamnelor și domnilor. Deci totul alb. Vă place în rai? Vă place?
Cam gri. Când ți se înfundă urechile, mestești gumă. Suntem în necunoscut și este bine să intrăm în necunoscut ca să ne depășim limitele. Strigați cu toții! Dacă vrei să intri în necunoscut, trebuie să te pătrăjești. Dacă vrei să Da, să vină. Totul este filmat și înregistrat și va apărea pe vlogul nostru. Mi s-au încordat și magniți mușchi, fără să vreau de la râs. Începe să se vadă iadul. Iadul alb. Iadul alb, adică bun, nu iadul rău, ia. Și chiar nu mai vezi nimic. Și finalul! Și finalul! Wow! Wow! Suntem deasupra cerului! Suntem 3 metri deasupra... Cum era filmul ăla? Mamă! Iiha! Nu mai ai cuvinte, rămâi fără cuvinte și practic se consumă textul. Eu zic că niciodată nu rămân fără cuvinte, dar mamă. Vedeți casa e mică, cred că aia o fi cabana. Urmează cabana Padina. De fapt, Padina. Să fie aia. Lastru și măias. Eu mă cloresc cu toate soarele. Deci memorie să ai. Memorie să ai. Ia, să ai așa, să fiu. Memorie. Auzi, apasă și tu pe ăsta ca să fac poză, gen, știi? Dar fără să oprești filmarea. Deci acum ne aflăm în mijloc. Pe la alb, butonul alb. S-a dus drept filmarea, dar e ok. Deci acum ne aflăm în... Am reușit să mă rup de ceilalți, astfel încât să vedem aceste minunății, ca să cad și poate cad. Deci, munți Măiaștri. Suntem în... Wow, ok! Focancii mei alunecă. I-am lăsat neperformanți. Nu veniți cu bocancii mei. Și acum ne echilibrăm ciul și ceacrele, ne crăpăm ceacrele. Și cu soarele ne luăm vitamina D. Așa cum v-am obișnuit, doamnelor și domnilor, ne aflăm pe traseu. Tocmai am trecut de un indicator și în continuare, ia, vedem peisajul frumos în spate, ce lăsăm noi în urmă. Wow, incredibil! Și în față, asta este ceea ce ne înconjoară. Așa, ia. Nu mai pune coarne. Cine pune coarne? Așa. Nu mai râdea, fă cu mâna la cameră. Fă cu mâna la cameră. Așa, ia. Stai așa. Nu, vreau să arăt how. Familia ta. Familia ta. Ei sunt familia ta din sălbăticie, nu asta. Ei sunt familia mea. Aia din hău. Asta este hăul alb, doamnelor și domnilor. Și după cum puteți vedea, ninge la noi.
Sper că și la voi să fie vreme bună. Toată lumea trage. Padio. Bine, oameni buni, să ne auzim cu bine și cu sănătate. Căci că e mai bună decât toate. Faceți cu mâna așa de final. Așadar, profit de această ocazie să vă invit pe toți, cu mic, cu mare, în bootcamp-ul de la Negoiu, care va avea loc pe data de 11-13 martie. Urcăm pe vârf ca lumea, șmecherie, frumos, un hău extraordinar, mai alb ca ăsta. Și aici se află rezervația, cea mai mare rezervație din Europa, se spune, de Șnepeniș. Bine, ceau!